Oh no! Astăzi jucăm Syndicate. Ați auzit bine, Syndicate. Așa că să mergem să dăm drumul la treabă. Să nu mai stăm să pierdem vremea, așa că avem să ne cățărăm un pic pe aici. Hai că avem să ne ducem pe... Bă, stai, bă, că era să ne ardem la cizmulițe. Hai că este aici un băiat pe care l-am văzut și vreau să relaxeze un pic. Stai un pic să te calmezi, băiat. Băiatul ăla de acolo din urmă mai avea un prieten aici. Stai că mă duc să-l relaxez și pe băiatul ăsta imediat. Stai și tu un pic la somnic. Nu știu, stai că aveam un treabă aici un pic pe sus, dar ăsta de jos mă caut, așa că stai că îi facem o surpriză. Ia-o, băiatul meu. Așa. Hai că l-am calmat și pe băiatul ăsta, așa cum avem de mers un pic iară pe sus, trebuie să ne cățărăm. Stați numai un pic că revin. Hai că aici în clădirea asta avem de povesti cu un băiat de aici, de dinăuntru, care am înțeles că face figuri și șmecheri. Stați numai așa, uite-l, băiatul ăsta de aici. Hopa! L-am prins pe băiat, gata, l-am calmat. Easy, easy. Acum îl punem să se relaxeze frumos. Ce famă, uite, ăsta era băiatul rău, mă. Ăsta cu pălăriuța lui micuță. Bă, băiatule, bă. A large bolt, te cred, ui cât îi. E cât un mic bivol. The mechanism we have built has been going strong for 100 years. Ne, 100 de ani, puțin, bă, puțin. Lasă că vă rezolv eu. Pe durata poveștii vă distrug, îți promit. În special ție îți promit. In Croydon, you lurk in the shadows like a coward. I doubt. Hoțul neprins e negustor cinstit, frate. Asta e și logica noastră cu umbrele. Ne punem în umbre, suntem frumoși, asasini, alea. Ne descurcăm, bă, băiatule. E doar gelos pentru că nu încap într-o pelerină din aia șmecheră și cool, cum are tipul nostru Jack aici. Hai că am stat destul la povești cu băieții, eu trebuie să mă duc, bă, oameni, că eu am un mic tren de prins și apoi nu mai vreau să stăm pe aici, să povestim atâta, că n-are rost. Am povestit, stai că acum ajung la tren, uite. Opa! Trenul? No, hai că ne ducem, bă, ceau! Ceau, vă pup! Băi, deci eu mi-am dat bilet la prima clasă și trebuie să vină controlorul să mă controleze, că nu mă crede și controlorul vine cu preti. No, opa! Controlorul trebuie să vină cu preti, nu mă crede, no, nesimțit. Bă, și mai vine și supracontrolul, bă, și tot trebuie să le arăt biletele la ăștia, bă, și că nu mă cred, bă, nesimțiți, bă. Și după aia vin și mai și dau după mine, bă, că le arăt biletul și nu e ok, no, trebuie să-l dau jos de pe tren, pleacă de aici. S-a dus, s-a dus. No, tu ce faci, frate? Hai, băieții mei, lăsați-mă în pace, bă, că am și o biletă, cetățean cinstit, nu... Dă-i, mă, lăsați-mă, bă, în pace, bă, și om cinstit pe cucul meu. E normal că Jack s-o supăra, bă, atâta control, bă, ce fac, mă, cu bătaia, mă, bă, da, o și de raia trenul, eu am vrut să ajung în Cluj, i m-au trimis în Oradea, bă, dar pe nu-i frumos, mă, dar pe să mor eu, bă, dar... Atâta nesimțire, bă, dai un ban și te gândești că stai în față, dar pe n-ajuns să mai stai în față. No, numai ne te ducem, bă, numai ne te ducem. Oh my god, ce fa, bă, Jack! Fuga, Jack, că dacă nu ajungem în Oradea de tot. Uite-te, hopa! Tai-o, Jack, fuga, Jack! No, bune, Jack, hai că n-am murit, suntem bine, suntem sănătoși încă. Da, Jack, da, trebuia să mergem pe jos. Ai dreptate, Jack, proști noi. Ha, dă-te jos, amă, dă-te jos din corcoduș, Jack. Ha, ușor, numai să nu rupem o creangă. Ce-am zis, mă? Dar n-am zis să nu rupem o creangă, ce-ai făcut? Nu, uite-te la el, bă, că rupe pomul. Aoleu. E bun, hai, bine că n-am rupt pomul. Ne rupeam pomul și capul. Ha, du-te jos, du-te. Ai, frumos, tip. Aoleu, ăla numai tip. Gata, mă, băiatul, așa te vreau. Tip, frumos. Să nu mai strică mobila, că așa am stricat tot. Ha, fuga. Ai, Jack. No, vezi, mă, că se poate. Vai, șamar, de ce am făcut? Doamne. Hai că e bine că acum mergem și noi frumos cu tipa asta, abia nu mai stricăm, că cu Jack numai tot stricăm. I-am zis frumos la Jack, bă, hai să încercăm să ajungem și noi cinstit acolo. Jack a zis nu.
Bă, e doar nesimțit. Acum mergem cu tipa asta, nu mai dăm damage-uri. Merem frumos și ne descurcăm. Las că vedeți, bă, oameni, uită-i, mă, și pe ăștia, mă, bă, bețivii dracului, bă. Bă, mereți, mă, de aici, mă, bă, du-te, bă, de aici cu lampa ta, bă, că-i mi-a sfut una. Domnul, hai un pic, hai, domnul. Ata, domnul, calm, domnul. Domnul, nu-mi ții un pic cuțitul ăsta, ține-l. Hai că de data asta eu sunt control. Domnul, biletul la control, dă să te văd. N-ai, te duci. Biletul la control, n-ai bilet, jos. Și tu biletul, nici tu n-ai și tu te duci, ceau. Bă, dar nimeni n-are bilete, uite pe ăștia pe sus, mă, voi ce ați plătit bilet special, mă, jos cu tine, mă. Tu, jos. Ceau, nu mai stăm. Pe băiatul ăsta nici măcar nu mai intră dacă are bilet, că știu că n-are. Nu mă du-te, bă, nu mă du-te, că nu mă superi. Eu am venit aici să-mi fac treaba asta și tu n-ai bilet, bă, ce cu atâta nesimțire, că nu înțeleg. Ia banii și du-te de aici. I-am dat amendă, l-am și culcat, acum trebuie să-mi duce. Hai, ceau, mă duc. Forța brută funcționează, oameni. Doar să știți că așa rezolvați probleme. No, hai că i-am controlat destul în momentul să mă duc și eu. Să vedem câți mai vin. Bă, uite, mă, tăți ăștia intră în tren, bă, păi niciunul nu o să aibă bilet, bă, păi nu mă supăr, nu știi ce? Lasă că de-amu mă duc pe jos. Nici nu mai povestim, mă duc pe jos. Ceau, oameni, ceau. Stați numai că avem pe aici niște băieți care ne-au zis că trebuie să vedem ceva și apoi stai că ne ducem sus, să vedem cine se ceartă, vedem un pic de bârfă, mai știm ce se mai întâmplă prin comunitate, bă, că altfel, uite, vezi, trebuie să ne ascultăm o bârfă, ceva, uite, vezi? 2 săptămâni ce că trebuie, mă, pentru ce, mă, ce vrei tu cu timpul ăla, ce faci, mă, numai prostii faci. Hopa! David Brewster. No, David Brewster pare că o supără pe tanti și dacă o supără pe tanti, pare că tanti îi dă sub centură. Sir David, I will return tomorrow. If you have not unlocked the device's secrets, forget your dogs and horses. I will leave you to the wolves. Wolves, scuză-mă pe mine, mă, că are vulpi, are lupi acasă, mă. Deci pe băiatul ăsta cu chipiu, ce faci, mă? Săracul era acolo, direct l-a prins, direct îl bagă în pești. Ce fac, mă, bă? L-a prins așa la mijloc. Damn! Săracul el cu pălăreara lui, na. Ce-a prins, frate? Te-ai dus. Hai numai să-ți arăt o schemă. Na, l-am calmat, stai că m-a văzut ăla. Bă, Dorel, bă, du-te, bă, de aici, bă, Dorel. Dorel, nu veni. Stai, Loșon, că Dorel s-a dus. Dorel! Unde ești, Dorel? Hai un pic mai aproape, hai un pic mai aproape, să-ți arăt o schemă cu cuțitul. Hai! Perfect, Dorel, gata, mă! Așa, stai că ăsta e fratele lui Dorel și trebuie să mă duc să povestesc un pic cu el, să zic că, bă, frate, s-a pățit ceva, stai că-l iau, hai, trebuie să-l iau prin spate, că... Na, scuză-mă, bă, dar atâta eu ce-am putut. Bă, ce zici că se întâmplă dacă dăm în alea? Uai, stai că o picat pe aia doi de acolo, bă, stai că trebuie să mă duc să-i ajut pe băieți, hai, fuga un pic. Că trebuie să-l ajutăm, ăla de acolo era Dorin și ăsta la care trăiește aici e Florin, bă, vai, de capul meu că o picat pe... Stai să-l consolez acum pe Florin. Na, Florine, gata și tu, te-ai dus într-un loc mai bun. Ceau, Florin, pa. Nu se dorme la post, mă, trezirea! No, și că poate să... Nu te uita, no, bine, m-a văzut, no, stai că acum trebuie să-ți arăt o schemă cu bastonul. Între picioare, bă, cam rău, bă, cam dirty, no. N-ai putut să te întorci, mă. Uite și pe băiatul ăla cum stă acolo liniștit, bă. Bă, nu te relaxezi la post, mă. Nu te relaxezi la post. Hai, ușor. Băi, lăsați-l, bă, pe copilul ăsta în pace, mă. Bă, să mor cum l-ați legat de scaun, bă, dar-i frumos ce faceți, mă. Omul veni să vă viziteze și voi stați să povestiți așa urât cu el. Gata, bă, lasă că povestim noi. Hai, zi cine te-a supărat. Zi că mă duc să le dau lamă. Thank you kindly.
I was in ever such a squeaky fix when, what do you know? You rescue me. Bineînțeles că ai did. Where's the hidden laboratory? Untie me and then we can parley, milady. I'm pressed for time. Tell me now. Și că nu e ca și cum nu puteam să-l dezlegăm, dar n-am vrut noi să-l dezlegăm, că suntem un pic bulangii. N-am stricat un tren, dar suntem bulangii. Untie me? You got yourself in. I trust you can get yourself out again. Not to worry, milady. Can still recall a couple of tricks from me carnival days. Opa, Charming. no, dispar, frate, du-te de aici. Chiar a dispărut. No, m-a ascultat. Bă, foarte bine, bă, așa trebuie. Mă bucur pentru el. No, bă, în jocul ăsta am înțeles că se poate lucra cu teleportare. No, fiți atenți că apărem acolo pe clădire. Hopa! Pe clădire, bă, pe clădire. Și acum trebuie să ne batem și cu băieții ăștia. Apoi acum nu mai au nicio șansă, frate. Trebuie să vă dau. No, și tu la somnic. Și acum mai vine băiatul ăsta din spate. Tu ce vrei, bă, chelule? Iar ai vin la scandal. Nu stai numai că-ți dau cu bastonul peste beregată, că nu ți-a fost ok data trecută. Nu dai că-ți dau, bă. Nesimțire, bă. Trebuie să ne băgăm aici de ploaie, bă, că nu mai ne udă. Uite, încă un băiachel. Na, bă, lasă că ai rămas fără păr de tot. Nu stai, bă, că acum trebuie să mergem să-i băgăm mână în buzunar la băiatul ăsta. Hai ușor. Gata. I-am luat banii de buzunar. Băiatul. Bine că ai venit. Hai că aveam de povestit. Bă, dar numai atât apar, mă. Bă, dar de unde apăreți? Mă, uite și pe ăsta s-a întors, mă. Bă, n-ai putut să stai cu minte și tu să-ți vezi de treaba ta. Uite și pe ăsta, bă. Bă, doi nesimțiți, bă. Văd un pic de scandal și vin rapid, bă, dar nu-i normal, mă. Ăștia nu-s ca lumea, mă. Sunteți normali, mă. Sunteți nebuni. Uite-l și pe ăla. Hai, cheluțul aici. Hai, cheluț. Should have just stayed at home. I don't need to deal with this sort of treatment. I knew I should. Bă, măcar știu că nu trebuia să vină. Ce să fac? Mă căutai băiatul, stai că m-ai găsit. Ciao, frate. Uite că și băiatul ăsta se relaxează aici, gata. L-am calmat, acum s-a dus acasă un pic mai repede, că l-a durut rinichii. I-am făcut controlul și acum au trebuit să ducă și băiatul ăsta de aici și el trebuie să se ducă acasă imediat, că cred că și pe ăsta l durut rinichii. Ba, nu, pe ăsta l-a durut gâtuțul. Nici o treabă n-are asta, mă. Hai că băiatul ăsta mai stă la ușă, stai că trebuie să-l ducem și pe el un pic deoparte. Eu băgat degețelele în ochi, acum sigur nu mai vede, trebuie să-l pensionăm pe băiat. Bă, dar du-te, bă, și lasă-mă, bă, să mor eu, bă, că numai tu o trebuie să fii aici, bă, n-ai putut să mă lași în pace, bă, te duceai și tu acasă liniștit la final de program, toată lumea era fericită, bă, dar pe tu ești nesimțit, mă, ia deschide ușa și gata, mă, stăm aici la povești, bă. Totuși, partea bună e că măcar n-am făcut atâta damage cât a făcut Jack acolo. Nu e ca și cum o să aruncăm în aer o clădire sau ceva. Să fim serioși. Dubla asasinare, cică. No, păi stai că încercăm, ha. Păi cum adică e dublă, mă, că nu mă pun la dururinichi. Pe ăsta trebuie să-l calmezi eu, mă. O să mă... No, bune. Uită, gata. O plonja băiatul. No, stai, mai este cineva pe aici sau ce se întâmplă? No, hai că pe ăsta-l calmez ușor. Și asta am văzut, bă, dar bă, ce bine văd oamenii, bă. Nici o treabă nu mai are nimeni, bă, nimeni nu mai are nevoie de ochelari, totul mai bine. Tu ce vrei, mă, du-te de aici. Uite, mai sunt acum doi băieți, bă, ăștia trebuie să putem să facem dobel. No, hai, dobel. Frumos, mă, uite-te, vezi, dar trei cu noroc. Deși au fost numai două, mă scuzați pe mine. E ok, revenim. Ce faci ăsta aici, bă? Bă, Daviduț, bă! Piece of Eden. Bucata de Eden. No, bă, uite-l pe Daviduț, bă. Bă, Daviduț, mă! Ioi, tu ești ținta, trebuie să-ți bag cu țitașul în gâtuț. Bă, Daviduț, bă, ioi, bă, că trebuie să-ți faci tu laborator aici, mă. N-ai putut să te calmezi, mă, să te duci tu să cercetezi broște sau ceva, bă. Trebuie să ai tu clădire de asta, bă, câtă nesimțire. Acum încet, că trebuie să ajungem la doctor Daviduț și să povestim, așa că tu la somnic. Ușor, băieți, ușor, tu la somnic, ușor, ușor. Tu, somn, așa, frumos. Tu bagă-te în pătuț, așa, frumos. Și
Și acum trebuie să mă duc să vorbesc. Doamne, bă, că m-a curentat pe pelerină. No, hai că am de povestit domnul David un pic cu tine. Hai mă odată, mă. Te faci, mă. Nu te mișca, stai că vin. Bă, băiatul, unde te duci, băiatul? Da, gata că nu mai scapi. Ești gata, bă, băiatule. No, hai, domnule David, zi-mi, explică-te. Nu mai ai nimic de descoperit, ai descoperit ce trebuia să descoperi, bă, Iudan. Te protejează boala, mă, boala te protejează, bă, te mai protejează nimeni, mă, ești gata. Ai expirat, Daviduț, ai expirat. I will take that one too. We fight to gain what we cannot take with us. It's in our nature. Ok, asta a fost un pic înțelept, băiatul. N-am ce să mai spun. Apreciez timpul petrecut cu tine, domnul meu, dar eu am un pic de plecat, cred că nu, vreau să nu fac pagube. Bă, am povestit cu Daviduț acum, ce se întâmplă, bă, și asta pușcă, bă, și aici facem pagube, oa, că nu mă datorii o să am după. No, păi fugi, amu. Mare curent ce l-a lovit și pe băiatul ăla, bă. Hai, șamar de el. Era și el acolo la muncă, mai avea un pic până la pensie și direct o vin și l-a lovit curentul în gât. No, uai, bă, că mai... no, lasă că și notăm un pic. După aia intrăm prin tunel. Ăla e un tunel acolo toată ziua, mă. Dar povestim după aia când ieșim din tunel, bă, că tunelul e plictisitor, nu vă place. Voi aici își dau oamenii cu seringi, cu de-alea, nu e ok. No, și eu care mă gândeam că nu distrugem o clădire. Ghiși ce? Am distrus o clădire. Bă, măcar am completat misiunea. No, ce să zic. GG. Bă, Jack. Oficial suntem frații teroare, Jack. Tu ai băbuit un tren, eu am băbuit o clădire, fiecare am băbuit câte ceva, suntem frați, ne potrivim, suntem gemeni. All went according to plan. Hopa, cine-i băiatul ăsta? No, bine, ca de obicei, mă. House light, am băbuit tot. Derailed a train. Oh, he did. Did he? Well, the Eee... train derailed and I happened to be on it. Bă, se mai întâmplă, no, știi și tu, acum... Then all in all a successful mission in spite Mai of pică you un two. tren, mai pușcă un laborator, no, astea sunt lucruri normale ce se întâmplă în Londra în secolul 20, mă, ce vorbim. Sau secolul 19. Te rog să te calmezi, te rog să te calmezi. Patience, eu te răbdarea, mă, stai mă tu liniștit, mă. Sir David is dead. They do not know how to use it. The council shall guide us. Bineînțeles. Sound advice that your father would have seconded. Hopa, mi-o zis de Ticu. I shall see you back in Crawley. Cine e Crowley? De ce ne băgăm în Crowley? E ăla din Big Bang? Patience, Evie. Numai patience, bă, numai patience trebuie să avem. Trebuie să avem răbdare, mă. So what's stopping us? London is waiting to be liberated. Noi ne ducem, ce facem, mă? Get Crawley. Father would have wanted us to listen. Father, you could continue his legacy. Dar unde mergem, mă? Mergem în Crowley? Ne băgăm în domnul ăla sau unde mergem? Mergem în Londra? By Templars. You know, Ne-o zis femeia că avem dreptate, mă. Fii atent, mă, că ne zice că avem dreptate. E incredibil, bă, mai rar se întâmplă așa ceva. Stai liniștit. yes. Femeile nu greșesc, bă. E numai ca să știți. Poate sunteți mai tineri, dar să știți în general. Ăsta e Darius Bancas, că vă întrebați. Ăsta a apărut în Odisei. Dacă vă dau un spoiler, îmi pare rău, dar ăla e Darius care l-a asasinat pe Xerxes. O, gata, bă. În sfârșit, pe pământ ardelenesc. Churning seas. Nu, bă, stai, nu, bă, că suntem în Londra. Pe pământ londonez, bă. În sfârșit e momentul, bă. Am coborât și noi din tren, ne-am întins un pic piciorușele. Am momentul să mergem să facem niște treburi. Vedem noi ce facem, dar avem de făcut. Uite, bă, eu zic că ăla mi-a băgat mâna în buzunar garantat. Facem pariu? Vezi ce-am zis? Ce prunc nenorocit, bă, m-a furat, uite. Bă, dar ăla mi-a luat măruntul, bă, din buzunar. Ce facem, mă? Uite cu mine aveți treaba, mă. Na, bine, bă, nu. Hai că vă dau. Hai că vă dau. Bă, gameaș. Bă, am venit aici să-mi recuperez măruntul și voi veniți la scandal. Na, pe stați că mă vă dau să aveți. Numai scandal vă dau. Na, îți place scandalul? Na, hai că vă luați scandal.
Bă, gamea. Și uite, ăla-i calmat acolo. Ce faceți, băieții mei? La culcare cu voi, bă, nesimțiților, bă. Excellent. What else does Ci că what else, bă. Ce what else? Uite, bă, și pe asta că a venit, bă. Ci că Quicker Climber, nu stai că acolo mă spawnez imediat. Stai că vezi. No. Trebuia să punem pariu pe 50 de lei, că după aia mă duceam și cumpăram pachetul ăla de țigări pe care mi l-a furat copilul ăla, bă. Dar nu, bă, că am zis că nu mă duc să pun pariu. Foarte urât, bă, foarte urât. Hopa, Abdul! Two assassins, Hopa. equal in height, one female, one male, Bă, dar tu cine ești, bă, 2 Abdul? decades old, and those devilish smiles. You must be the Fry twins. Ok. And you are? Abdul? Green. At your service. Henry Green. Da, nu știu, dar mi se pare că avea față de Abdul, nu știu ce să zic. Thank you. Poate a fost numai greșeala mea, bă, că se mai întâmplă, nu, eu sunt un pic mai conservator, să zic așa, și mi s-a părut că băiatul ăsta are față de Abdul, dar nu-i problemă, mă, noi nu judecăm pe nimeni, bă, dacă e băiat de treabă, e băiat de treabă. Yes. Ia, că ei ne-au trimis, du-te, bă, că am venit noi aici singur, bă, ăsta e creditul nostru, bă, nu fiți nesimțiți. Iară conduc templarii și iară suntem noi vai cucul nostru, bă, ăsta tot a fost așa. Încă de la băiatul Altair până în prezent, numai templarii spăstătăși, ne este mai afraier cu gluga în cap. Bă, vai șamar, mă. We'll have uniforms, and I'll unite a mix of disenfranchised outsiders under one name. That's it, Evie. We can rally them to our Nebunul ăsta side. vrea să-și facă un gang. The way that you rallied those Bă, Jack. tavern into the river. Oh, that was different. They beat me at whist. I can see it now. We'll call ourselves The Rocks. the Rooks. The Rooks? Alea-s Never Rocks. good at chess either. Ai, șamar, bă. Ăsta vrea să fie șmecher de gașcă, bă. Vai, ai. Shall we? Nu lasă, bă, că ne urcăm aici sus și vedem că poate trece. No, ne-am urcat și noi pe tar la ea să vedem ce se vede de aici. Bă, jocul arată frumos. Zona arată frumoasă. Că e numai bală pe acolo și că e simulator de Londra de acum, asta e o chestie diferită. Că așa arată și Londra acum, ui la ei. În afară de fân, e la fel. Oamenii își dau cuțite pe stradă, oamenii te fură, nu-i mare chestie. Măcar în jocul ăsta ideea e că era cineva care să le dea orașul înapoi la oameni și acum n-are cine să le dea orașul înapoi la oameni, că sunt oamenii ceilalți mai speciali. Noi să mergem la Henry, la magazin, ca să ne dea și el un pic de ceius din ăla arabesc frumos, așa, cu aromă puternică. Uite-l, mă, cum o să ne bui, ce grațios a fost, mă. Păi hai, mergem după el, mă, cum, adică? Sări, mă. Ăla-i frumos. Stai să așteptăm și pe asta la altă, mă. Uite-o, ce grațioasă e, mă, du-te. Oh, fain, bă, fain. Hai că trebuie să ne grăbim să ne luăm prânzul la magazin la ăsta. Bă, cine-i băiatul ăsta cu părul interesant? Man, no one looks where they're going, bă, dar pe tu ești de vină, bă, cu pliantul tău, mă, să mor eu. Cine, bă, ăsta e nebun, mă, dar cine ești tu, bă, cine te crezi, bă, șmecherule? Bă, nu, ăsta pare dubios, mă. Uite, Charles Dickens, bă, ăsta au scris multe chestii, bă, ăsta e scriitor, mă. În general, scriitorii erau oameni dubioși. Acum gândiți-vă un pic la Eminescu, frate, care a scris ce-a scris. Eu nu cred că pot să vă pun pe aici, pe ecran, dar o să încerc, că e dubios. Dacă nu știți ce-a scris Eminescu, e bine, dar Charles Dickens ciudat și el, bă. No, avem prieteni șmecheri, bă, băiatule, bă, prieteni șmecheri. Nici bine n-am ajuns în oraș, bă, că deja ne pune asta să tragem, bă, și să ne batem cu alți băieți, mă. No, ce faceți, mă? Bă, stai, bă, lasă-mă căruța, mă, că e nouă, mă, no, mă puneți, bă, să fac numai prostii, să mor eu. Hai că am ajuns în sfârșit să ne bem și noi ceiuțul cu băiatul ăsta pe aici.
Hai că acum ar trebui să fie mai bine. Du-te, doamnă, de aici, lasă-mă. Did you give them the slip? We gave them more than Bineînțeles, mă, i-am calmat, unul a ajuns pe etajul 1, pe undeva pe acolo din căruță, dar e ok, eu zic că o supraviețuie și bine, e fericit cu viața lui. stayed. We take over Starrick's gangs, we cripple his control. You're not aiming high enough. Starrick has influence in Bă, every dar branch of Ivy asta, mă, society. numai bucăți din alea de metal îi trebuie. Mă, dar calmează-te, mă, femeie, mă, stai, mă, să merem, mă, să ne facem gang, mă, să fim șmecher, mă, să ne respecte oamenii, Idea mă. of my own. We will need the police to turn a blind eye to activities. My ally in the force. Mai ală, bine, uite-te, mă, la nu vezi, ăsta e ce vorbim, bă, cu pilele, mă, ăsta e simulator de România 2025, mă. Trebuie să avem pile cu poliția, trebuie să avem pile cu... La spital, trebuie să avem pile cu copii, trebuie să avem pile la tăți, mă, vezi, uite, simulator de Londra, simulator de România, în același loc, There are mă. gang leaders in every borough. Trist, dar adevărat. You'll meet them soon enough, no doubt. Na, vezi, bă, cum ne-a rezolvat Abdul Green ăsta, că eu nu cred că îl cheamă Henry, până-i lume, mă, ăsta e cu turbanul sub birou. I suppose. One moment. Credeți-mă că nu-s rasist, bă, chiar încerc. Templar targets you might want to look into. A big Bine, Abdul, no, e bine? No, ești fericit cu ce ne-ai zis? No, don't worry about me, Greenie. Greenie. Ăla e Greenie Genie, că ăsta iase din lampă, dă-i pace. No, gata, bă, am făcut... Bă, ce faci, mă? Bă, dar bă, dar nu era parcat așa, mă, bă... Bă... Na, mi-a întors ăștia căruța. Na, bine, mă. Domne. Bă, aole, bă, calule! Calul meu! Voi doi sunteți de vină. Bulangiilor. Nu stați că vă dau, bă, câtă nesimțire, bă. Bă, mi-a întors căruța și mi-a omorât calul în mijlocul drumului, bă, și am omășit aia cu cuțetul. Bă, chiar zici că e Londra din zilele astea, bă. Bă, să mor eu, mă. Numai că băiatul ăsta e un pic mai deschis.